Deci, următoarea conferință și ultima din sesiunea de conferințe de astăzi este susținută de Adrian Chelariu și se numește Copiii lui Pluto. Să-l ascultăm. Bună ziua! Este prima mea conferință, așa că o să fac o scurtă prezentare. Am mai prezentat acest material și în tabăra de astrologie. Acolo s-a întins pe o perioadă destul de mare, așa că acum o să răspund și un pic mai scurt. Pe scurt, primul meu contact cu astrologia a fost acum 2 ani de zile, chiar în acest loc. Primisem pe mail o invitație pentru congresul de astrologie. Până aici. A avut loc tot aici. Așa. Am venit, atunci nu înțelegeam nimic, mă uitam ca la felul 16, îmi luam notițe, se discuta numai în termeni tehnici quadraturi, nu știam eu, habar n-aveam ce e aia. M-am mai amuzat la unele glume care, slavă Domnului, se mai făceau, deci atmosfera era tot așa de veselă, în schimb era mai puțină lumea ca acum, deci este un semn bun. Anul trecut am participat din nou, acolo deja puneam întrebări și anul ăsta am ajuns să am și eu prima conferință. Subiectul, și asta îmi place, o să vină un pic în completarea cumva în opoziție cu cel precedent, și anume dacă domnul Filicel a povestit despre lucrurile statistice, cele studiate pe sute, mii, zeci de mii de cazuri, eu o să vă invit să facem o incursiune în pe domeniul lui Pluto, în care concluziile să le desprindem în mod invers. Adică nu avem nevoie ca anumite lucruri să se întâmple de prea multe ori ca să vedem la ce concluzii ajungem. Și să mergem și un pic pe latura intuitivă. Bineînțeles, eu fiind drac, cu ascendent în săgetător, pentru mine verbul a simți are o oareșcare relevanță. Suntem Jupiter. În 2. Retrograd, vărsător. Mai vorbesc un minut, două despre mine? Ați găsit? Da, zi acolo. Ok. Viața mea, am 27 de ani, până acum s-a împărțit în două domenii, sport și studiu. La studiu am fost împins de la spate de părinții mei temeinic și am ajuns și pe la niște facultăți cu nume. Pe domeniul sportiv am fost împins de la spate fuiarăși temeinic de persoane care se află acum aici și mulțumesc foarte mult că a venit. Este antrenorul meu timp de 8 ani de zile, domnul profesor Rodu Corneliu. Mulțumesc! Și ca să glumesc, așa se pare că a fost mai eficient decât părinții mei, pentru că am ajuns mai repede la niște rezultate pe zona sportivă decât am reușit pe zona învățătului. Ce sport am făcut taekwondo 8 ani de zile. Taekwondo este un stil de artă marțială, eu având și multe elemente ascendentul săgetător, casa 5-a destul de activă, un Marte acolo foarte aproape de casa 8-a. Mi s-a potrivit stilul ăsta așa mai fizic, mai de contact. Se potrivește statistica din aici? Da. Statistica se potrivește pe Saturn, în sensul că până la urmă am ajuns cu Saturnul în 12 să fac și studiu. Deci depinde. Depinde. Da. Depinde cum vrei să o iei. Este mult tot. Eu sunt viziunea mea despre astrologie. Pleacă cumva din ceea ce simt eu, că nu am experiență, deci nu pot să vorbesc că am studiat și am cercetat foarte mult, dar ce am simțit foarte aproape, de exemplu, în prezentarea asta, a fost tocmai materialul lui Ionuț legat de axele nodurilor lunare. Deci prima întrebare este cum ajungi pe calea ta. După aia mai vezi ce și cum. Ok. O să trec la prezentare. Pentru că nu avem foarte mult timp la dispoziție. Ok, despre Pluto. Am între până aici, da? Ok. Despre Pluto, cuvintele cheie pe care bănuiesc că le știe toată lumea, nu o să insist. Ceea ce am mai observat eu și foarte multe persoane l-au confirmat a fost noțiunea de selectivitate ca cuvânt cheie pentru Pluto. Da, adică nu orice, nu oricât, nu oricând, nu oricum. Da, în rest, conceptele transformare, regenerare, karma, ocultism, putere, reîncarnare, morbiditate, obsesie, investigație, extrem, inițiere,
Profunzimea, responsabilitatea, autoritatea, sexualitatea, manipularea. Și bani. Și bani, da, și bani. Corect, banii altora, nu? Sau finanțe mari. Sau finanțe mari, da, da. Și mi-am ales trei direcții de studiu. Nu este un studiu aprofundat, repet, nu cu foarte multe. Eu am încercat să fac o imagine de ansamblu și partea frumoasă și lucru care mă face bine să mă simt foarte bine acum este că se leagă cumva de probleme pe care eu le-am întâmpinat de-a lungul vieții și această punere cap la cap a lucrurilor se leagă cumva de toate experiențele pe care eu le-am avut până acum. Evident, viața mea a luat o turnură mai delicată după ce am ieșit din zona sportivă, pentru că acolo se cam terminase treaba. Și atunci am avut de-a face mai mult cu energia lui Pluto, ca să zic așa. Mai mult, ca să zic, pe punctul 2, Pluto ca simbol al puterii manipulative. Și atunci am forțat de împrejurări, a trebuit să-mi canalizez oricum energia ca să studiez puțin, ok, care e treaba cu energia asta, cu simbolul ăsta. Evident, intrând pe drumul spiritualității, unde foarte multă lume vorbește despre iubire în sus și în jos, în realitate însă mai există și multe alte chestii, așa cum știți cu toții, e bine să lăsăm ceva la intrare. Și atunci eu am zis ok, în momentul în care trebuie să ai nu neapărat confruntare, dar în momentul în care intri pe teritoriul lui Pluto, sunt unele lucruri pe care chiar trebuie să ai grijă să le păstrezi cumva. Și am încercat să fac niște corelații între niște câteva idei forță, să le numim așa, și câteva elemente din astrologie. Dar, de exemplu, un principiu și principii adoptate de mine ca principii de viață. Dar mi-a plăcut foarte mult, de exemplu, din legile universale, totul are doi poli. Dar fiecare dintre noi alege responsabil în fiecare moment de care partea baricadei se situează. Și l-am asociat cu energia lui Lilith, pentru că toată lumea despre Lilith are o părere, sau în multe locuri am întâlnit despre Lilith o părere negativă. Și atunci depinde cum te uiți la acel Lilith. Dar Lilith, ok, îți dă energia aia între ghilimele a criminalului sau energia de a merge până la capăt. Dar acela merge până la capăt poate fi și pe cealaltă polaritate. Deci nu înseamnă da. Nu înseamnă neapărat că mergem până la capăt având o percepție umbrită și într-o direcție greșită. La fel, un alt lucru pe care l-am întâlnit foarte des a fost ideea am întâlnit foarte mulți oameni care condamnă lucruri pe care tot ei le întrețin. Da, și deci am asociat-o cu Jupiter Lilith. Da, deci am mergem cu justiția până la capăt, ok? Dar de fapt ce întrețin? Apoi, starea vibrațională, un element foarte important, și asta o să mai apară în material mai încolo, simbolistica lui Neptun în Pești, din universală. De asemenea, cultul personalității în exces dăunează grav sănătății. Da, aici, povestea cu cultul personalității nu ar fi o problemă, pentru că fiecare dintre noi, evident, se află la nivele diferite de evoluție și poate ajuta mai mult. Sunt persoane care pot ajuta mai mult. Dar de aici până la extrapola acel cult al personalității încât toată lumea să arunce responsabilitatea pe o singură persoană e un pic mai problematic, pentru că până la urmă cât poate duce un singur om. Și axa dragonului, cea la care eu țin foarte mult, acel mergi pe calea ta. Ok, acum o să povestesc despre terenul generațiilor. Pentru mine Pluto poate simboliza foarte frumos acea delimitare între generații. Deci putem spune că o generație, da, poate avea, deci noi când suntem, sau cei din sala asta, cu toți avem Soarele, Luna, Leu, Mercur, Venus, Marte, da, în diferite zori. Când ajungem la planetele care se mișcă rapid, când ajungem la planetele care se mișcă lent însă, nici măcar nu acoperim tot zodiacul. Da, deci nu știu dacă în sală se află acum persoane care să aibă Pluto măcar în 5, da, probabil 5-6, maxim 5-6 zodii. Da, și atunci apare un aparent dezechilibru. Da, și pe noi, pe toți cei care au Pluto în zodia respectivă, toți sunt caracterizați de acea energie.
Și atunci apare întrebarea, ok, dar e un aparent dezechilibru. Nu că nu sunt acoperite toate zodiile. Adică cu soarele suntem toți în toate zodiile, cu cealaltă toți, Pluto mai puțin. Da? Nu mai între Rac și Capricorn. Și bineînțeles că ideea care s-ar extrage de aici este că rămâne de datoria noastră să găsim modalități complementare, dar contrabalansa această aparentă dezechilibru. După cum vedeți, probabil datorită mișcării pe ecliptică, da? Deci cu toate generațiile, generația lui Rac, cei care sunt născuți, deci acolo este anul nașterii, vârsta actuală și cât a stat Pluto în zodia respectivă. Da? Deci Rac, 1913-1938, acum cu vârsta 74-99, Pluto a stat 25 de ani. Datorită mișcării pe ecliptică, observați că durata de timp în care Pluto stă în zodia respectivă scade. Da? Apoi începe iară să crească, media fiind de 20 de ani. Pentru un ciclu complet. Asta înseamnă că mai apare iarăși un element interesant și anume, în mod normal, dacă Pluto ar sta în mod constant 20 de ani într-o zodie, quadraturile s-ar prinde, deci ca persoane care se trăiască împreună, să formeze o familie, s-ar prinde doar la limită. E, așa, dar Pluto în fecioară 15 ani, în balanță, vedeți, avem 12-13 ani, deci noi prindem în viața de zi cu zi generații care să aibă Pluto în quadratură. Ok, asta o să trec mai repede peste ele. Sunt niște caracteristici pentru fiecare. Deci am vrut să văd, ok, cam care ar fi caracteristicile generațiilor din perspectiva lui Pluto. Pentru Pluto în Leu, am început cu Leu pentru că m-am raportat la zona de viață, deci de vârstă, de viață activă în societate, adică acele 18-65 de ani. Pentru Pluto în Leu, dar karmic și-a dezvoltat megalomania și individualismul. Are un plus de încredere în forțele proprii, o imagine foarte bună pe care ține foarte mult la ea și curaj. Da? Ca minusuri, dorința de a stăpâni cu orice preț, lipsa deschiderii către discuții și soluții comune, cultul personalității, se crede prea important megaloman, pasiunea arzătoare, instinct dramatic, uneori se aruncă înainte prea repede. Fecioară, Pluto în fecioară, karmic a manifestat o autoritate rece, exagerată, dictatorială. Stimulează munca, un plus pentru stimul a tot ce înseamnă tehnică, industrie sau finanțe și un plus pentru dorința vie pentru perfecțiune. Minusul, exagerată rece, a munci poate fi prioritar unor lui a gândi, poate și puțin fanatism, dar lipsa deschiderii către aspecte artistice necesare ale vieții. În balanță, karmic provin din epoci cu mari frământări sociale pe care atunci nu le-am înțeles, un plus de imparțialitate, justiție, armonie și echilibru, foarte bun partener bun diplomați. Ca minusuri, prea mult acumulări sub preș, compromisuri exagerate, alunecă în derizori. Da, lipsa stilului, lipsa forței de a se impune atunci când chiar este nevoie, pasiunea întotdeauna realismului. Pentru Pluton Scorpion, 1984-1996, karmic au fost călcați în picioare în alte vieți, simt nevoia de autoritarism, preferă violențele, un plus pentru stabilitatea emoțională, feeling excepțional, o lentoare cea bună luarea deciziilor și astfel devin mult mai calculați, arta războiului, înțelegerea bună a aspectelor financiare. Ca minus, prea autoritar, apelează prea ușor la explozibil, chiar și atunci când nu este cazul, interesat doar de propriul buzunar. Săgetători, karmic reformatori ai vieții spirituale aduc un suflu nou în tot ceea ce înseamnă viața, depun eforturi mari pentru armonizarea lui interioară, înlăturarea defectelor, aduc reforme în domeniul religiei și spiritualității, intuiție și capacități intelectuale ieșite din comun. Ca minusuri, doresc reforma cu orice preț, forțarea reformelor, înclinația către a-i domina pe ceilalți prin capacitățile intelectuale și pretenții exagerate de la ceilalți. Și am pus și Capricornul pentru că este transitul actual, dar karmic, foști proprietari care și-au exploatat muncitorii, un plus de ambiție și bun organizatori, un plus de eficiență înclinați către evoluția socială, scara socială ierarhică, un plus de rezistență și perseverență, minus prea materialiști, prea conservatori, se agață de poziția socială cu orice preț, intoleranți, încăpățânați, egoiști. Ok, și ideea era să vedem dacă dacă ne găsim sau ne putem regăsi și dacă această caracterizare și încadrare pe generații, da, este una viabilă. Adică se întâmplă în viața noastră de zi cu zi interacțiuni de genul
Da, vine Pluton Lep și zice, băi, cu ăsta cu Pluton Fecioară, hai, eu sunt șeful, tu la treabă. Gata șeful să trăiți când e de muncă, nu e nicio problemă. Da. Uite, eu nu mă râd. Nu pot, este greu, pe termen individual. Da, bineînțeles. Deci fără să negăm influențele individuale, pentru că este clar că acolo unde există o persoană, da, cu Pluton Leu și elemente Doldora, da, Stelium sau altceva din altă zodie, da, de Fecioară, este clar că acolo raportarea se face altfel, dar măcar privită ca și concepție despre autoritate. Da. Deci măcar ca și concepție despre autoritate, da? Și atunci eu cel puțin mărturisesc că am întâlnit de foarte multe ori în interacțiune caracteristici de genul acesta. Dar în structurile ierarhice în care am fost implicat, fără să fie o problemă, deci pur și simplu ca observator. Da? Am văzut multe persoane născute în jurul anilor 50, dar care se manifeste în procesul de manifestare al autorității. Aceste caracteristici. La fel mai departe, la fel mai departe. Eu am 2 din 6. Da. 2 din 6 găsesc. Bun. O să trecem la a doua direcție de studiu. Asta a fost așa o mică introducere. Și anume Pluto cel manipulativ. Deci ca energia manipulării. E foarte interesant. Am găsit cum a fost descoperit Pluto. Lasă-mă firele în pace, mă, ce-i cu ele. Așa. Da? Deci pentru prima oară a fost identificat în 1919, când studiindu-se niște perturbații ale lui Neptun și Uranus. Da, deci perturbații ale lui Neptun și Uranus. Concepte despre ideal, despre cum să punem în valoare noul. A apărut pe niște fotografii ca un astru cu magnitudine aparentă. Aproape 15. Cu un transit mediu de aproximativ 20 de ani, da? Ea a fost identificată și catalogată de abia în 1930 de către astronomul american Clyde William Tombaugh. Spiritual, planetei Pluto se asociază orice există mai sus de serafim, fiind asociată chiar și direct cu divinitatea. Bun. Și acum o să mergem să vedem niște aspecte interesante. Deci, repet, aceasta este varianta inversă decât cea care a fost prezentată înainte de domnul Filicel. Deci nu avem cum să ne bazăm pe niște statistici multe, concrete, dar astfel încât calculele statistice să poată fi verificate. Și ne bazăm doar pe ceea ce avem la îndemână și ceea ce cunoaștem că s-a întâmplat până acum. Da? Da. Bun. O să observăm că la 7 ani de la intrarea lui Pluton în Scorpion, deci Pluton este domiciliul Scorpion, exaltarea în Leu. Da? Bun. La 7 ani de la intrarea lui Pluton în Scorpion, au existat evenimente de revoltă socială în lanț în Europa. Da? Lucrul ăsta e cunoscut de toată lumea. La noi, Revoluția din 1989. De asemenea, la 7 ani de la intrarea lui Pluton în Leu, am avut parte de apogeul cel de-al doilea război mondial, 1939-1944. Dar ultimele două evenimente marcate și triste din istoria omenirii în raport cu lupta pentru autoritate. Și o să vedem mai departe, am și pozele. La ambele evenimente amintite mai sus, am observat, da, cam cu o lună înainte de declanșarea oficială, o quadratură în T al lui Pluto pe axa nodurilor lunare. Dar quadratura în T pe axa nodurilor lunare influențează pe toată lumea în raport cu elementul care este în vârful triunghiului, adică în raport cu energia lui Pluto. De asemenea, interesant este că și descoperirea lui, da, în 1919 s-a făcut, cum ar veni, imediat după ce a pornit primul război mondial. Ok, aici este o hartă din 2 august 1939, da? Deci pentru începerea celui de-al doilea război mondial știm de 3 septembrie. Observați, Pluto era, ora nu contează, deci fiind planetă lentă nu contează ora. Pluto, quadratura cu axa nodurilor lunare și mai observăm că de data asta a prins și niște planete grele, un Saturn acolo pe nodul sud, de exemplu. Și a fost și în opoziție cu Marte în tranzit. Mai exact cu Pluto și primul zi în viață? Când a fost descoperit și care lucru? Bun, o erau din nou, erau de la început. Păi să bag și harta în cadru. Deci, prima oară, Pluto a fost identificat în 1919. Da, astea sunt relatările. Când, studiindu-se niște perturbații ale lui Neptun și Uranus, s-a apărut pe niște fotografii ca un astru cu magnitudine aparentă 15 de strălucire. Da?
El a fost catalogat abia în anul 1930. Repet, acum începem să desprindem concluzii simbolice. Dar deci nu poate fi vorba de o statistică... Așa știu, zic că e asteroidal. Bun. La 7 ani de la intrarea lui Pluton Scorpion, da? Deci ca după ce intră într-o sodie, începe să-și facă efectul. Da? Începe să-și facă efectul după câteva timp, după ce parcurge consistent. Da? Deci consistent după ce parcurge câteva timp. E, avem evenimente de... Am stat constat că au fost, au avut loc, deci Pluton Scorpion în domiciliu, dar au avut loc evenimente de revoltă socială în Lanț. Da? Cum a fost și la noi. La 7 ani de la intrarea lui Pluton în Leu, deci în exaltare, da? Am avut parte de apogeul celui de-al doilea război mondial. La ambele evenimente, da, am observat că cam cu o lună înainte de a începe, avem o quadratură între pe axa nodurilor lunare. Dar cu Pluto focal aici, jos. Deci, quadratura asta ce înseamnă? Da? Că devine un, este un aspect dinamic, știm cu toții, da? Devine o problemă care ne apasă, încercăm să găsim soluții, da? Este influențat, influențează pe toată lumea în mod egal, da? El stă mult, deci Pluto fiind o planetă foarte lentă în poziția de quadratură, da? Cu limitele admise de 3-4-5 grade, cât dorește fiecare, oricum se întinde cam cel puțin pe lună de zile. Da? Iar asta este a doua hartă din 39, da? Din 27 noiembrie. Nu, pardon, din 89, da? Deci iată, în noiembrie, cu o lună înainte de Revoluție. Da? Deci, cu o lună înainte de Revoluție, Pluto era, mă rog, cu Marte în tranzit, conjuncția e doar în ziua respectivă, eu am luat momentul ăsta când mi s-a făcut mai relevant, dar Pluto stă acolo quadrat pe axa nodurilor lunare destul de mult timp. Da? Bun. Asta înseamnă că, observăm aici, e interesant și faptul că sunt multe planete în Capricorn, avem acolo Uranus, Neptun și Saturn. Ok. Ca observații. Deci, deocamdată am observat. Bun. Mai departe, să vedem care este cadrul actual. Pe cadrul actual ne propune un teren de joacă, da? Pentru copiii lui Pluto în zodia Capricornului. Da, 2009-2024. Da, asta ce înseamnă? Că raportul de autoritate se va concretiza ce spun astrele și caracteristicile mai mult pe baza funcției și a recunoașterii sociale. Deci nu mai avem de-a face cu Pluton în domiciliu și cu Pluton în exaltare, care, să zicem așa, erau mai periculoși. În schimb, cum observăm și în lupta și în zilele de astăzi, da, în mediul în care trăim, s-a ascuțit foarte mult lupta pentru funcție. Brusc, lupta pentru funcție, drag, nu că n-ar fi fost oricum. Dar acum am văzut că deja începe ușor-ușor să ajungă la apogeu. Da? Și asta înseamnă că, de-a lungul acestui tranzit, o să rămână, da, această luptă pentru funcție, pentru poziție și recunoaștere socială, un element de fundal interesant. Și atunci mai sunt niște aspecte interesante. Spre exemplu, m-am gândit și la faptul, nu în cazul deja clar, cu cei de la PAC. Pe cei de la PAC, care în proporție de 50%, de exemplu, n-au mai luat bacalaureatul, dacă ne gândim unde este Pluto, el este pe gradele finale din Scorpion. Cei care acum au iarăși un lucru interesant. Bun. Deci modul lor de a renaște. Nu mai dăm bacul. Asta e. Ne putem aștepta, da? Bineînțeles, în continuare, ca o abordare preponderent tehnică adusă de zodia Capricornului să definească structuri din ce în ce mai ermetice de conducere, mai greu de spart. Evident, și asta este concluzia cea mai importantă, se ridică problema unei corecte integrări sociale, da, a fiecărui individ, pentru bunul mers al economiei și al societății în general. Da? Astfel, lucrul ăsta o să aducă, așa zic eu, sau asta simt, că o să aducă astrologia un pic mult mai în centrul atenției, mai ales în ceea ce înseamnă rolul de consiliere și vindecare și așezare, da, pe axă, deci pe calea ta. Evident, perioada asta este asistată și celebre seturi de 7 quadraturi Uranus-Pluto, pe care le vom întâmpina până în anul 2015, da? Și care ne împinte la spate, hai înăiște, hai înăiște, hai schimbă ceva. În acest sens, da, primi și un ajutor de la Saturn, da, stăpânul timpului, care prin tranzitul prin zodia Scorpionului ne ajunge să renaștem organizatorii. Dar Saturnul fiind asociat și cu poziția socială și cu, în tranzitul lui Saturn peste o casă, dar rezolvarea problemelor, deci tot cu privirea în primul rând la social, la zona de imagine în ochii celorlalți.
Așa se rănește Morgana Saturi și prin recepția mutuală cu Pluto, da, vine în sprijinul reformelor sociale. Da, repet, ca structură, da, deci ca zona de funcții, nu o chestie concretă. Ok. Și simbolistica, așa cum este prezentată în manuale, este de dominarea cu succes a laturii negative a ființei noastre. Bun. Ce mai avem în context? Mai avem prezența lui Neptun în Pești, care definește idealurile la cele mai înalte cote, da? Și Neptun ne aduce aminte de iubirea ca stare. S-ar putea, da, în funcție de parcursul, deci noi se știe, în spiritualitate se știe că toți suntem stări de vibrație și că în funcție de ce stare de vibrație are fiecare, da, există o rezultantă care dă realitatea curentă, chiar dacă noi nu o percepem vizibil. Dar de asta mie îmi place astrologia, pentru că astrologia este un element care te apropie foarte mult de zodia palpabilă. Adică, dom'le, văd și eu concret, mai exact, că nu, așa, energie, chestii bun, simt, dar mai concret, nu. Ok. Da, și un alt aspect, care pe acest fundal al transitului lui Neptun în Pești ne pune în starea, da, de a ne întreba dacă suntem părți din aceeași puzzle și dacă, da, suntem o stare să ne punem la aceeași masă atunci când este vorba despre un bine mai înalt. Bun, și iată și Neptun, acum în perioada asta, la august, septembrie, octombrie, a stat în cuadratură în praxa nodurilor lunare, gândindu-ne puțin la conceptul de ideal. Revenind la careu, deci următorul careunte al lui Pluto pe axa nodurilor lunare, da? Ce va activa la maxim manifestarea energiei plutoniene, așa cum am putut observa și în exemplele trecute, vine în 2015, la cam tot 7 ani de la intrarea lui Pluto în Capricorn, și va fi în cuadratură cu Uranus pe nodul sud. Da? Astfel am interpretat, eu am zis că fiecare acțiune curentă de înnoire, da, pe viitor va fi reevaluată din prisma lui Pluto, dar împreună cu alte aspecte karmice, bineînțeles, care sunt date de această conjuncție Uranus-Nodul Sud. Da, Nodul Sud fiind cunoscut ca simbolism karmic. Aici avem harta care o să fie, deci am luat 15 ianuarie 2015, observăm Pluto cuadrat pe axa nodurilor lunare și Uranus tot acolo pe Nodul Sud. Da, eu din ce am observat, din ce am experimentat eu până acum, o planetă aflată pe nodul sud, așa cum a prezentat și Jean foarte frumos în conferința lui, este o planetă care te împiedică cumva să mergi mai departe până când n-ai rezolvat lucrurile de acolo, din trecut. Da? Ei bine, fiind vorba de Uranus, la momentul ăla, Uranus în Berbec din trecut va fi inclusiv fiecare gând, fiecare acțiune, fiecare lucru pe care noi îl facem acum. Pentru că noi, raportat la momentul 2015, suntem în trecut. Și așa cum a subliniat foarte frumos Jean, cu acea trecere trecut, prezent, viitor, și eu sunt de părere că e posibil și este foarte probabil ca prin rezultanta asta de energie, trecutul și viitorul se pot rescrie. Dar deci este un joc. Ok. Ca și câteva concluzii, divinitatea ne ajută practic prin Pluto, da? Cel pe care umanitatea l-a descoperit în mod ironic exact după primul război mondial, să studiem și să conștientizăm lupta pentru putere într-un alt mod, pentru a o transcede în cele din urmă. Da? Evident că nu putem deveni niște oameni mai buni și mai iubitori dacă nu ne-am săturat încă de luptă. E, asta este o chestie interesantă. Eu, petrecându-mi ani de zile în ring, da, am făcut full contact, La un moment dat îți dai seama, ok, e foarte frumos, poți să o privești ca un joc, ca un sport, da? Unde scopul este să obții cât mai multe puncte și atât, da? Dar la un moment dat, lucrurile astea se realizează pe seama integrității tale, da? Deci acolo în ring, intri și nu știi dacă mai ești. Deci mai ești dacă mai vrea Dumnezeu. Da? Ok. Evident, atâta timp cât, da? Ne concentrăm doar pe starea de a învinge, doar pe starea de a câștiga cu orice preț, nu ne mai rămâne timp să vedem câte fapte bune am făcut într-o zi, cât de mult am acționat pe fundalul vibrației înaltă a iubirii universale.
Dar, evident, asta nu înseamnă că a încercat să fim cei mai buni în ceea ce facem, în modul în care reușim să ne împlinim astrograma prin activitatea socială concretă, nu este o modalitate excepțională de a progresa. Da? Numai că contextul actual ne cam împinge să facem un acord cu legile universale, iar mesajele, și asta a fost un lucru foarte frumos, mesajele pe care le primim în acest sens vin chiar și în cele mai inedite moduri. Da? Aici este o imagine de la finala Europa League, pentru bărbații s-ar putea să fie mai ușor de recepționat. Noastră a avut onoarea de a găzdui anul acesta în mai, finala Europa League de la București, da, o mare competiție europeană și a decernat trofeul pe stadionul nou construit, pe stadionul național. Câștigători au fost cei de la Atletico Madrid. Aici aș face o paranteză și apropo la unele discuții mai aprinse care au avut loc și astăzi la adunare, aș zice că pe mine mă bucura foarte mult și mă bucură starea astrologiei de la noi. De ce? Pentru că asociația a fost înființată de câți ani? În 2004. Da, deci în 2004 asta înseamnă că avem cât 8 ani. 8 ani. Da? Ei, gândiți-vă că competițiile europene la fotbal, care acum este un sport foarte popularizat și a apărut, este în apogeu, da? Și peste tot vedem Champions League, auzim melodia, toată lumea, e imposibil să nu auzi de fotbal și de fotbaliști. Dar ei, în momentul în care au plecat cu competițiile europene în anul 1955, da, erau mai de capul lor în niște mocirile, ce gazon, ce jambiere, ce tibiere, ce asta e. Da? Și cu toate astea, în urma 50 de ani susținuți de muncă și de restructură, au ajuns să producă niște evenimente care să genereze o stare foarte frumoasă de bucurie și nu numai, și da? Pentru că avem ambii poli, deci totul are doi poli, da? Totul are doi poli. Da? Și au ajuns, în schimb, la o organizare și o desfășurare structurală fantastică. Da, deci lucrul ăsta nu poate fi. Premiile cresc de la an de an, e vorba de sume uriașe, da, milioane de euro, zeci sute de milioane de euro. Și organizări reproșabile. Și organizări reproșabile, inclusiv cum și la noi a fost la finală, pentru cei care au reușit să ajungă. E bine, am preferat această poză, pentru că mie mi se pare că ilustrează foarte mult ce înseamnă a nu exagera cultul personalității. Deci a nu exagera cultul personalității în raport cu munca în echipă. Da? Deci, observați poza asta, sare ceva în ochi. Ce sare în ochi? Da. Este echipa care a câștigat trofeul. În centru este trofeul și sunt ceilalți. Da? Sare un băiat care, spre deosebire de toți ceilalți care sunt îmbrăcați la maiul frumos cu dungi, el este în maioaș și are mesaje cu iubitoare. Da? Scrie acolo, believe and you'll see the glory of God. Ok. Dacă studiem un pic ce a făcut băiețașul respectiv, atacantul, e vorba de atacantul formației Atletico Madrid, Radamel Falcao, da, care a reușit. Deci eu am constatat pe propria experiență, este foarte ușor să câștigi un trofeu odată. Este mult mai greu să-l câștigi și al doilea an. Da, deci să-l câștigi și al doilea an și anul următor. De ce? Pentru că întotdeauna vor exista cei care au pierdut în primul an și care vor fi foarte dornici să vă pregătim mult mai temenic ca în al doilea an să nu se mai întâmple asta. Da? Și atunci, el a reușit o performanță remarcabilă. A fost de două ori la rând golgheterul competiției și de două ori la rând câștigător al aceleași competiții cu echipe diferite. Deci iată și o mână a destinului. Da? Care este probabilitatea la câte echipe de fotbal sunt, în fotbal curent, să te transferi de la o echipă la alta și anul următor să câștigi din nou trofeu și tu să devii din nou goalgetter. Da? Și bineînțeles, ne uităm un pic și pe harta lui, nu am ora de naștere, 10 februarie 1986, dar e interesant că nu are planete retrograde, mă rog, în afară de cei doi asteroizi, este doar Pluto, retrograd în Scorpion, pus frumușel pe pe nodul sud, da? Dacă le știu bine, da? Lângă nodul sud și în rest foarte frumos marcate zodia săgetătorului, zodia vărsătorului și zodia taurului cu o interesantă quadratură luna neagră cu acea conjuncție de planete Mercur, Jupiter, Venus și Soare. Cam asta a fost. Sper că... Bravo! Bravo, Adi!
Șeful, zici ceva?